Jingle, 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 jingle bells. Jingle, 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 jingle bells. Dragi români, cu ocazia sărbătorilor de iarnă, permiteți-mi să vă felicit din tot ficatul meu de politician. Fie ca la Crăciunul care vine, să aveți parte de cât mai mult și cât mai bine. Să aveți frigiderul plin, cu bere, vodcă, dar și cu vin. Să vă crească morcovul în grădină și să vă iasă oul din găină. Iar vouă, băieților, Moș Crăciun să vă aducă cadou câte o nucă. Cu mezul desfăcut, numai bună de mâncat. Dragi români, ne revedem după sărbători. Până atunci mai tăieți porcul, mai mâncați friptură, mai ștergeți-vă pe gură. Vă pup și vă iubesc cu profund respect, dăruire de sine al vostru marinar, primar de București, ex-președinte al României, nimeni altul decât un extraterestru în politica românească, Traian Băsescu. Hai, jingle bells, jingle, jingle bells, jingle, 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 Crăciun fericit!